14 septembrie 2024, a plouat un pic, am schimbat toată tăblăria la urdinișe, am aruncat plasticul, chiar voiam să vă arăt o situație cu plastic. Aici la acest tub mai sunt vreo 200 de albine, 1, 2, 3, mai amărâți, problema e destul de complicată, să văd unde, ce vreau să vă arăt. Deci iată, ăsta e plasticul făcut, pus la urdiniș, șoarecile nu putea să intre dacă nu rodea plasticul, așa că am ales să schimb la tot și să pun tablă. Ce am mai făcut, sper să nu iau vreo înțepătură, nu de la albine, de la viespi e problema. A, se vede. Ușor, să luăm un capac. Hai că e bine, e bine, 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 bine. Le-am pus borcan, sirop cu miere, uleiuri esențiale. O să pun la toți, dar azi e prea umede și sărbătoare. Nu mă ocup de ei. M-am ocupat ieri de câteva colonii care era, să zicem, gradul 0. Deci probleme. Le-am dat amitraz. Am renunțat la flumetrină și am schimbat pe amitraz. Acum să vedem o colonie, să vedem varoa. Să știți că pică în continuu, iată ce de pică. Deci aici acum e într-adevăr puiet la eclozare, dar de cât am 2 săptămâni așa de când tot curăț la ei, vreau să vă zic un pic siropul de miere. Încă cade varoa, cei care au șanse să intre în iarnă, asta nu știu, deci care au șanse să intre în iarnă, e bine, să văd care pot să-l mai deschid, oricum cade, deci nu există că nu cade așa ceva, deci au căzut la flumetină și iată, ăștia cad de la amitraz, benzile vechi care le-am făcut eu, amitraz pe benzi, da? Am mai găsit eu undeva prin magazin niște amitraz și am zis hai să schimbăm, să punem pe amitraz. Azi nu mai, cam asta fac azi, am rămas aici, de aici are flumetrina de vreo 7 zile băgată, o să schimb benzile și mâine începem o nouă serie de filme pentru a trece mai departe. Asta e gravă situația. Ce să-i facem? Că n-am făcut la timp. Asta e problema. Deci am schimbat la toți stupii acele plastic. Aici avem siropul cu miere. Nu dau la toți. Dau la cei care am acces. Bun, cam atât, un film scurt azi. Siropul conține în felul următor, 2 kg de miere, într-o găleată de 10 litri, am completat cu 1 litru de ceai cu pelin, am făcut în felul următor 10 grame pelin alb, 10 grame pelin, deci 20 de grame de plantă la 1 litru de ceai și l-am băgat tot aici, plus 300 de mililitri de uleiuri esențiale și pe lângă ulei esențial am mai băgat 20 de grame de vitamina C, acid ascorbic sau acid ascorbic. Bun, sper că această abordare să salvez cât mai mult, adică sper să salvez din albine. Sincer, e pesimistă situația. Cam atâta pentru azi, până data viitoare, numai bine!